Implantele faciale, din experiența mea de până acum, sunt utile, sigur, dar nu sunt absolut necesare. Poți avea un ten frumos, sănătos, luminos, chiar și fără să ajungi în mod regulat la salonul de cosmetică pentru astfel de tratamente. Nu am fost des până acum pentru faptul că acestea presupun un timp îndelungat și atunci când merg la salonul de cosmetică prefer să-mi fac alte proceduri mai rapide și să sar peste acest tratament care durează în general o oră, o oră și jumătate. Și atunci am o rutină care în cazul meu a fost una de succes. Nu cred că este nevoie, dacă nu ai probleme serioase de ten, să ceri sfatul mod frecvent al unui medic dermatolog, dar sigur că dacă ai acces din când în când la o ședință sau la consilierea unui astfel de medic, este excepțional. Urmându-i sfaturile în continuare și numai dacă apar probleme să mergi din nou. Sigur, aici lăsăm de la o parte alunițe sau te mă refer la oamenii care efectiv nu au probleme de piele, nu consideră că este nevoie să se prezinte la medicul dermatolog. E recomandat, într-adevăr, ca alunițele să fie supravegheate și așa mai departe. Mergeți la doctor și vedeți care este treaba, dar în ceea ce privește rutina zilnică, eu cred că este foarte important să fim atente la ce merge bine tenului nostru, ce tip de ten avem, iar lucrul ăsta se poate rezolva rapid. De asemenea, consider că sunt câteva influencerițe pe partea de cosmetică absolut excepțional. Există și acele grupuri pe Facebook, ele de asemenea sunt foarte documentate, sunt subiecte abordate și acolo există și un specialist care oferă sfaturi, mai mulți chiar, care oferă sfaturi și produse în urma unei analize a persoanei respective sau chiar în urma unei ședințe, unei întâlniri. Eu cred că se poate să trăiești liniștită ca femeie dacă nu-ți faci un obicei din a merge lunar la tratamentul cosmetic. Mie mi se întâmplă rar. Probabil că o dată pe an, o dată la 2 ani să merg să-mi fac un tratament facial. Și nu am avut nicio problemă din acest punct de vedere. E adevărat, mă ajută cumva și genetic, dar pe de altă parte, sigur că riduri are toată lumea. Și mai ales la o anumită vârstă ne luptăm cu această problemă, dar am obișnuit și pentru mine cel mai important pas este acela al curățării temeinice a pielii, a tenului după machiaj, da? Deci, sau indiferent că ne machiem sau că nu ne machiem, seara, înainte de culcare, ne demachiem foarte bine. Mă demachez foarte bine, iar pe mine m-a ajutat mult acest lucru. Nu folosesc seruri cremă în exces, sau mă rog, din punctul meu de vedere în exces. Nu suportă pielea mea ser peste ser, nu știu ce cremă hidratantă și deasupra nu știu ce alte măști și așa mai, mă rog, măști și ulterior cremă și așa mai departe. Nu, obișnuiesc să-mi pun ori ser, ori cremă hidratantă, ori o mască, seara una dintre acestea, altfel mi se pare că am observat că mi-apar coșuri în momentul în care, sigur, porii sunt astupați și nu mai pot să respire și asta se întâmplă din cauza abundenței de produse aplicate pe ten. Așa funcționează în cazul meu, fiecare femeie are un alt tip de piele, este foarte importantă și alimentația, lucrurile pe care le mănânci se văd pe față atunci când fac abuz de produse animale și în general de carne, îmi ies coșuri sau alte probleme de piele. Da, și mă rog, și în alte situații. Acum, atunci când nu neapărat mănânc carne, dar mâncăruri un pic mai grele și se resimte bila sau ficatul, asta se întâmplă uneori să se vadă și pe ten.
și sunt convinsă că femeile sunt conștiente și ele de astfel de situații și trebuie să încercăm să le evităm. Dar am văzut chiar și probleme de piele, da? Doamne, domnișoare cu probleme serioase care au reușit, după ce au stabilit o rutină zilnică, după o simplă vizită la dermatolog și recomandarea câtorva produse pe care le-au testat și retestat, unele le-au acceptat, altele le-au eliminat, să se rezolve aceste probleme de ten. Așadar, ce pot să vă spun este că dacă aveți un ten frumos, luminos, curat și obișnuit să vă faceți demachierea perfectă și completă în fiecare seară, ați reușit o cremă hidratantă să folosiți care vă face bine și care vi se potrivește, nu cred că este important să mergeți tot timpul, toată ziua, bună ziua, la salon sau la dermatolog. Dar în cazul în care sunt probleme de ten, care, sigur, pentru noi femeile sunt mai importante, ne afectează mai mult, atunci sigur că ele trebuie rezolvate și eu cred că 99% din cazuri ele pot să fie rezolvate după ce un medic reușește să pună cap la cap toate cauzele, atât cauzele interne cât și cauzele externe. Să ne revedem cu bine mâine dimineață, dragi prieteni, să avem o zi minunată!